Hei, bine, să un nou episod cu Among Us, dar ăsta e, nu știu, puțin parcă mai special că, na, e primul episod cu căștile, sper că mă aud bine, să conectez YouTube facecam-ul să vedeți că sunt cu căștile. Uitați, căștile cu microfonul, da, și nu. Așa, gata. V-am arătat, sper că vă plac căștile. Și acum să vă zic ceva super mega ciudat. Stați că trebuie să țin și microfonul ăsta aproape de gură. Am doar două task-uri. Am doar două task-uri de făcut. Bă, deci cum să ai așa puține task-uri de făcut? Zici și mie. Că-s extrem de puțin. Deci să vedeți. Da, să-mi pun căștile bine, să mă aud cu microfonul. Cred că filmează. Da. Uite, în Weapons, să downloadez și Navigation, nu știu ce. Dacă dează pe atunci vin în Office Camera. Că poate reușesc să pun să mă joc cu el cumva. E așa, îmi place să-l țin. Am dat disconnect. Să ne îmbrac într-un nou match. Știți ce vreau să zic. Te bagi într-un nou match și... Na. Oricum, să nu ziceți că joc ca un noob. Că, na, mi-e greu să mă joc cu căștile. Mamă, cum se aude, bă, cu căștile. Sper că am un microfon pornit, adică, na, să nu fie probleme. Iată unde era. Deci nu. Bă, am văzut cu coada ochiului. Pleacă. Mamă. Bă, văzusem cu coada ochiului. Frate. Bă, aparent. Mi-a dat disconnect. Am intrat în Edge nou și am dat iarăși impostor. Bă, ce noroc e ăsta? De fapt, nu știu de ce am pus pe pauză, că... Na, eu vreau să filmez. Cineva aici... Sper că nu m-a văzut că am dat kill-ul. Să vedem ce zice. Că-s curios. Cum să te cheme Chicken, frate? Pe chiar stupid. Am dat acolo. Ghicești ce? Iar m-a deconectat. Și ghicești ce? Screamate. Urăsc Among Us-ul. Voi dați lumină că nu-mi pasă. Vă știți cum se aude asta în căști? Îți sparge timpanele și te și sperie în același timp. Să nu mă întrebați ce a fost chestia dinainte, că nu știu nici eu. Da. Noi ne facem tascuțurile aici ca fantomiță, da. Vreți să vedeți ceva super fain? Scrieți dacă v-am spart urechile. Hai să vedem. Am înțeles, stați așa.
uitați să mă urci pe Instagram și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!